Bună ziua, sunt Ioana Țigănilă, bine v-am regăsit la emisiunea 24 de minute. România trebuie să știe ce vrea, iar poporul român să înțeleagă ce poate. Demnitatea țării și a noastră ca neam este principalul scop, acum și în viitor. Așa încheie Călin Georgescu proiectul său de țară cuprins în acest volum, Cumpăna României. Călin Georgescu este expert internațional în dezvoltare durabilă, director al Institutului ONU pentru Indicele Global al Sustenabilității de la Geneva și membru al Clubului de la Roma Internațional și este prezent astăzi în platoul Digi24. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua, vă mulțumesc de invitație! Un proiect de țară revoluționar, dar realist, așa îl numește academicianul Gheorghe Păun. Un proiect de țară rezumat în 3 cuvinte cheie: hrană, apă și energie. Dezvoltați, vă rog. În primul rând este o nișă uriașă pe care poate să o aibă România într-un moment în care toată lumea se confruntă deja cu probleme fundamentale de resurse și în special cele legate de hrană și apă. O nișă unică, spuneți. Și România trebuie să joace o carte cu miză mare pe care nu a reușit să joace în decurs de 70 de ani și mai bine. Pentru că dacă gândim mic, se întâmplă ce vedem astăzi. De altfel, România se gândește mic și se acționează și mai mic. Dar tema fundamentală este să știi ce vrei. Adică e o regulă de 2 simplă, nici măcar de 3 simplă, ca în matematică. Unde vrei să ajungi și ce mijloace ai. Și atunci, asta propun eu. Și propun într-un mod extrem de realist față de ceea ce există în afara granițelor. Adică, repet, lumea se va confrunta cu o criză teribilă de hrană și apă și în acest moment este șansa noastră ca să ardem etape, să înțelegem ce înseamnă o economie performantă care nu are nimic de legătură cu știința, ci cu moralitatea, să înțelegem că trebuie să remodelăm și să remoralizăm piețele și economia însăși și să înțelegem că acest proiect, înainte de a fi un proiect economic, este un proiect al libertății. Pentru că înainte de a cere ceva țării, trebuie să mă transform eu ca persoană. Cine sunt eu și ce vreau? Ce misiunea mea pe acest pământ? Și asta cred că s-a uitat foarte mult în societatea românească și, prin urmare, proiectul pe care îl propun, hrană, apă, energie, este o triadă, este o împuternicire, pentru că eu nu ofer poporului român bani sau bogății materiale sau tiparul standard într-o campanie electorală de pachetul de ulei și de zahăr. Adică nu îl învăț să folosească ceea ce îi dau, îl învăț să folosească ceea ce are deja și nu știe. Și proiectul este fundamental bazat pe libertatea noastră interioară, pe cine suntem noi și apoi dezvoltă o nișă, cum spuneam, unică, așa cum fiecare țară are așa ceva. Spui Anglia, spui finanțe bănci, spui America, spui democrație globală, spui Rusia, spui multipolaritate, spui China, producem orice. Eu vă spun că cu micul producător cucerim lumea. Asta este proiectul. Până dezvoltăm fiecare punct din volumul dumneavoastră, aș vrea să vă întreb, în primul rând, de ce ați simțit nevoia unui proiect de țară? De ce ați simțit nevoia să scrieți acest volum? Foarte bună întrebare. Pentru că, în primul rând, este un vid obiectiv național în România, care continuă să fie dominată de guverne ca AIDOMA, ca funcționarii publici de la Bruxelles, și pentru că ne trebuie o viziune și o ordine a priorităților. Să știm ce vrem. Adică este un steag. România nu a avut un steag. Dacă nu ai un steag, nu știi pentru ce să lupți. Și nevoia vine din a ști ce vrei. Adică știi unde vrei să ajungi, ce mijloace ai, este extrem de important. Repet, fără viziune și fără priorități, nu ai ce căuta. Poate ar fi bine să înțelegem și să ne explicați dumneavoastră, în opinia dumneavoastră cel puțin, care este contextul global istoric în care se află în acest moment România. Este un punct cheie, dovedit în special prin 2 evenimente importante care s-au întâmplat anul acesta. Mai întâi fenomenul Brexit în Anglia și al doilea alegerea președintelui Americii, Donald Trump. Primul se înțelege greșit. Am văzut chiar și în media românească că Anglia s-a izolat. Nu, Anglia s-a exilat. Pentru că ea știe ce va urma. Dacă Uniunea Europeană este un maldăr de cioburi,
trebuie să fim realiști și să vedem ce vrem noi cu țara noastră și care este demnitatea poporului român pentru a trăi în veșnicie. Al doilea lucru este ce s-a întâmplat în America. Votul dat lui Donald Trump, care până la capăt nici măcar republican nu este, Ce arată? și nu a fost nici măcar susținut de Partidul Republican, arată un singur lucru, că lumea vrea schimbare și că s-a săturat să fie o masă de sclavi. Pentru că în ultimă instanță toată omenirea este plină de durere și de dureri înăbușite, este parte a unui sistem, așa cum suntem și noi ca țară, care nu vrea decât profit. Trăim într-un dans și într-o precizie matematică pe bilanțul contabil. Pentru că se vrea doar profit. Așa cum astăzi România nu mai este un stat, ci este o corporație, așa și America are de-a suferit exact de atunci acestui lucru. Și poporul american a venit în întâmpinare și a spus vrem schimbare. Știți cum a spus nu doar cel mai mare om de stat al Americii, ci cred că al lumii, Thomas Jefferson. Zice, jur în fața lui Dumnezeu, dușmănie eternă asupra terorii minții și manipulării ei. Asta este ideea. Furi statul când furi mințile oamenilor. Ori proiectul vine în întâmpinare și spune libertate. Pentru că acesta este ultimul prag și practic obiectivul major al omului pe acest pământ, să fie liber și independent. Ori pentru a face așa ceva, trebuie să știi unde vrei să mergi și să știi în primul rând ce pot eu să fac ca națiune. Pot să fac finanțe bănci? Nu cred. Pot să fac industrie? Nu cred nici asta. Și vă pot da exemple nenumărate. Noi suntem legați de pământ. Ți înțeles? Toți am venim văzut din că pământ. una dintre soluțiile, sau poate principala, dacă am înțeles bine în acest volum, este agricultura tradițională. Agricultura tradițională, care înseamnă de fapt legătura noastră fundamentală cu pământul. Toți am venit din ceea ce a însemnat Iona Clănetașului. Toți am venit de aici. Numai că nu mai recunoaștem din vari motive. În special pentru că ne-a plăcut foarte mult să schimbăm minciuna cu adevărul. Și schimbând-o, știți, am intrat într-o beznă a ignoranței și nu mai știm decât să fim niște năuși veseli care ne mutăm dintr-un mol unde ne facem cultura sau pseudocultura într-un serviciu în care nu contează de fapt decât ceea ce dictează șeful, și care este în general șeful unei corporații, și o familie pe care nu o mai înțelegem. Să știți, consumul, nu doar în România, ci în lume, a distrus și familia și în special femeia. Eu cred că marea provocare, în special pentru un bărbat astăzi și în mod special în România, este cum poate să-și treacă puterea fizică prin inimă și să răspundă soției lui sau partenerei de viață prin inimă și va răspunde altfel decât șocat de nevoi, decât atunci când meditează de fapt că nu am, că aș vrea ceva mai mult, când publicitatea extremă, care este extrem de vulgară, pe media, nu face decât să îi distragă atenția de ceea ce înseamnă familia reală și să vadă el altfel. Femeia ideală, concediul ideal, mașina ideală, și atunci ne rupe practic de realitate. De cine suntem noi? Ori noi nu suntem niște mașini, nu suntem imagini virtuale, suntem ființe vii. Și Suțea spune așa, ce este libertatea, este partea divină din om. De aceea ne place să fim victime. Știți că victima stă într-o moleșeală colectivă permanent. Nu, îmi place să stau și mă victimizez, mă justific, cum e toată societatea românească. Nu, sunt un om viu, creez, am soluții. De aceea în 27 de ani nu avem nicio soluție. Pentru că ne-am transformat în victime. Și ne place să credem că sistemul este chiar al nostru. Nu e adevărat. Și asta vine, e un proiect de trezire al neamului. Proiectul nu este o sabie. Este o cheie. Este o cheie ca să înțelegem că liantul, singurul pe care îl avem, este iubirea. Și aici vreau să punctez ceea ce mi se pare extrem de important. Cum facem? Și îl vedeți pus în practică? Da. Și asta mi-a întrebat. Dar pentru un singur mod. Să înțelegem că este un moment zero de la care trebuie să plecăm. Este un moment în care trebuie să înțelegem pacea care ne trebuie astăzi. Dacă tot timpul ne vom ciondăni între noi, ne vom sfâșia între noi, nu vom face decât să ne distrugem și noi și țara.
Ori avem nevoie de un T egal cu 0 de la care să plecăm, să înțelegem că toată această răscolire a morților și această imagine de cătușe pe toate canalele media nu face decât să ne întoarcă cu zeci de ani de diplomație în spate. Asta ne face mai mult rău decât răul pe care l-am produs noi prin hoție. Vreau să mă înțelegeți bine. Numele dumneavoastră a fost vehiculat pentru postul de prim-ministru imediat după tragedia Colectiv sau a fost vehiculat încă o dată, pentru că s-a mai întâmplat acest lucru. Mă întreb cu cine ați fi lucrat pentru a vedea acest proiect pus în practică. Am auzit că, am citit și faptul că ați declarat un război, să spun așa, elitelor politice, oamenilor politici care conduc astăzi România. Avem cu cine să punem în practică un astfel de proiect? Eu lucrez cu poporul român. Poporul român este suveran. Și eu nu pot să fiu decât un soldat credincios în slujba neamului meu. Nu am declarat război elitelor politice pentru că, vedeți dumneavoastră, elitele actuale nu pot fi considerate neapărat total vinovate, pentru că și noi avem vina noastră. Vina noastră este faptul că nu am avut atitudine. Și ei vin tot dintre noi. Nu cred că sunt ființe separate. Mesajul meu, din contră, a fost de uniune și de pace, să ne înțelegem într-un moment în care este singura șansă reală care se vede pe mapamont, se discută deja de o nouă conștiință spirituală la nivel mondial. Ceea ce am spus mai devreme legat de America și de Anglia sunt dovezi imediate care arată că nu mai poate să mai meargă sistemul actual. Este o revoluție a conștiinței umane, de fapt, despre care vorbim. România nu poate să fie separată de restul lumii. N-are cum. Nu se poate. România este parte din această lume și a adus contribuția decisivă prin românismul ei ca civilizație însăși a lumii întregi, numai că luăm pe cea mai mare conștiință națională, pe Mihai Eminescu, și am contribuit prin însăși Eminescu la pacea lumii. Ne mai vorbim de toate celelalte elemente care au însemnat marele profesionalism românesc, că a fost industria de petrol și gaze, că a fost industria cibernetică, de aeronave. Toate acestea au demonstrat lumii întregi cine suntem noi. Dar, pe de altă parte, trebuie să ne jucăm nișa. Dacă știm, repet, că avem această situație în lume, te gândești ce pot să fac eu, fiind într-un stadiu extrem de avansat de degradare. Și atunci reconstruiesc țara având un steag. Pe el reconstruiesc industria, reconstruiesc partea socială. Evident că am nevoie de pace socială în primul rând ca să reconstruiesc așa ceva. Iar banii vin în momentul în care ai niște proiecte mari. România trebuie să aibă o miză mare. Și acest proiect este foarte mare. Vorbeați despre economia civică. Pe ce se bazează? Pe distributism. Pe valoarea faptului că nu marea proprietate poate să ne ajute. Pentru că ea, de fapt, ce face? Ne scoate din rădăcină. Supermarketurile, de fapt, au distrus economia. Noi, astăzi, importăm peste 80% produse alimentare și peste 50% energie. Da, o țară care poate să importăm produse finite, exportăm materii prime și produse care poate să alimenteze întreaga Europa. Deci mica proprietate mă ajută în două feluri. Odată că dezvolt vocația care există, în special în țăranul român, și apropo, a avut de fiecare dată investiția în IT. Foarte bine, e în regulă. Dar nu te poți referi, cel puțin ca partid politic, la ce a avut eu la partidele politice, că spun, doar la partea urbană. Sunt 40% din această țară locuiește la state și lucrează în agricultură. Ce faci cu ei? Despre să folosească IT-ul? Nu știu decât pământul și dragostea lui de pământ. Ori întorcându-mă, ai nevoie de mica proprietate pentru că prin ea, practic, îți protejezi resursele. Și o țară bogată nu este o țară care își vinde resursele, este o țară care are resurse. Deci toate resurse trebuie conservate. Iar prin această economie civică, ce aduc? Aduc stabilitate și predictibilitate, exact ceea ce lipsește țării noastre astăzi. Vorbeați despre sănătate, nu? Că medicina în ziua de astăzi ne ajută doar să tratăm bolile, nu să le prevenim și parcă este acest interes de a ne ține cât mai mult bolnavi, cât mai mult dependenți de medicamente, de această industrie. Da, pentru că face parte din sistem. Industria alimentară
ca sistem mondial cu industria farma și cu industria medicală. Industria alimentară care practic îți vinde plastic în supermarketuri, nu? Pe rafturile supermarketurilor. Farmacia care și industria farmacia profilă. Asta s-a dezvoltat. Farmaciile și băncile. Băncile care nu sunt departe de ce însemna cămătărie înainte și farmaciile care iarăși nu rezolvă situația, din contră, o amplifică. Iar partea medicală care nu vindecă, ci doar tratează simptomele. Să înțelegem bine, toți suntem diferiți. Cum pot eu, fiind diferit de dumneavoastră, să fiu tratat cu aceeași pastilă, care în plus mai este și chimical? Nu știm cine suntem. Dacă am ști cine suntem ca organism, atunci am fi mult mai puternici să înțelegem că nu avem nevoie decât de informație, care înseamnă hrană și apă. De aceea spun și energie ulterior și nu numai hrană și apă, pentru că omul nu are nevoie de energie, el însuși fiind o energie. Copiii noștri, ei sunt profesorii noștri de iubire și asta nu pricepem, de fel. Ei sunt. Ori noi ne purtăm cu ei, cum ne place să spunem, ca cu niște copii. Este fals. Total fals. Și de aceea nu putem să mergem mai departe, pentru că educația nu pricepem. Educația trebuie să fie liberă. Scopul educației este de a face totul cu bucurie pentru a fi fericit. Iar a fi fericit înseamnă de a fi interesat de viață. Cum poți tu să fii interesat de viață când tot poporul umblă cu ochii în pământ, îmbrăcați cenușiu, fiecare ne războim unul cu celălalt și, în mod special, este nevoia aceasta pe care o văd de dreptate, dar pe fondul în care tu ai greșit. Te acuz și numai că te acuz, fac în așa fel încât să te distrug, pentru că tu nu ai dreptatea pe care eu o doresc. Și este fals. Trebuie să acceptăm, ca și în educație, trebuie să acceptăm valorile mari ca minți. Ați înțeles? Și este diferență mare între calitatea umană și valori. Vedeți dumneavoastră, dacă vând un hectar de pădure în România și un hectar de pădure care nu prea e pădure în Germania, îl egalez și fac bani din el. La fel pot să fac din pământ. Un pământ, un sol fertil în România, aurul României care este solul, cu un sol în Germania, nu poți să-l compari. Îl vând, fac la fel bani. Banii îi pierzi. Dar calitatea umană nu o să o pierzi niciodată. Care înseamnă pasiunea, compasiunea, iubirea. Astea sunt calități umane, veșnice. Ori noi le-am pierdut. Și încă o dată spun, proiectul asta împuternicește. Să ne înțelegem cine suntem noi. Înainte de a juca niște valori efemere pe piața economică, ele le ai dacă știi cine ești. Dacă nu știi cine ești, n-ai ce să faci. Spuneați că economia civică se mai bazează și pe familie și educație. Am vorbit despre educație. Ce mai reprezintă astăzi acest concept, familia? Vedem familii care sunt practic distruse, părinți care pleacă la muncă în străinătate, milioane, rămân copiii aici în grija cui apucă. Și de ce? Pentru că familia este țara. Și dacă nu-ți iubești țara, evident că ea este distrusă cum este și familia. Eu am văzut asta și am cerut să se uite clasa politică la granița de vest a României la începutul verii. Și vezi cozi interminabile de mașini cu familii care vin să-și vadă copiii. Copii care rămân în grija bunicilor și care lucrează în agricultură, la plug. Asta este agricultura românească astăzi. Nu este cea în care îi se spune că sunt fermieri, că sunt ajutați de Bruxelles. Fals. De ce mâncarea este ieftină? Și alimentele în plastic sunt mult mai ieftine decât alimentele naturale. Pentru că cele naturale nu sunt finanțate deloc și subvenționate. Și cele din plastic sunt subvenționate pentru că ele, picătură cu picătură, îți aduc ceea ce se numește boală. Ori familia este distrusă ca și femeia în momentul în care a apărut consumul. Femeia este stâlpul familiei, în ciuda faptului că se spune că e bărbatul. Nu, pentru că ea dă naștere la ființa vie, la om. Și în fața ei trebuie să te pleci. Nu să o tratezi cu o ușoară invidie și de cele mai multe ori cu ignoranță, că nu se pricepe. Așa este peste tot în lumea asta și este fals.
Noi nu am avut așa în istoria poporului nostru. Dacii aveau ceea ce se numea marile preotese dace. Decebal se consulta cu războinicii lui. Dacă nu avea nevoie de o decizie serioasă, se consulta cu preotesele dace, pentru că ele simțeau, transcendeau dincolo. De aceea am spus de cele mai multe ori că nu fizica clasică este esența. Asta este mintea noastră. Ci fizica cuantică, modul în care percepi cum pleacă informația de la tine către celălalt. Eu îi reprezint pe ceilalți și viceversa. Dacă răspunsul meu va fi din inimă, voi da un alt fel de răspuns decât cel doar din minte, bazat de cel mai multe ori pe invidie. Spuneați că familia este de fapt România, un punct pe care l-ați atins și dumneavoastră în carte. V-aș întreba, ce ați descoperit? Ce mai înseamnă pentru un român această dragoste de țară? Doar o noțiune uitată, pierdută pe undeva? Nu, niciun caz. Ea trăiește în străfunduri. Trăiește sub masa care este deasupra pământului. Moșii și strămoșii noștri trăiesc și vor trăi veșnic. Iar sângele nu a fost un mit. Nu a fost un mit. Să știți. Faptul că noi suntem astăzi, suntem datorită luptei lor ca noi să avem destin. Și cred că nu trebuie să privim lucrurile cu atâta dramatism, cum sunt privite astăzi. Adică, Domne, uite ce mi se întâmplă mie. Să privim că ceea ce ni se întâmplă, ni se întâmplă pentru mine și pentru tine. Deci nu împotriva mea, ci pentru mine. Adică să privim altfel lucrurile în alt context și să înțelegem, încă o dată spun, că este extrem de important puterea interioară a noastră. Să transmitem o energie pozitivă, colectivă, nu negativă. Vedeți, copiii noștri respiră astăzi, din păcate, o energie colectivă negativă, știți, otrăvită de ignoranța noastră, nepăsarea, invidia. De cele mai multe ori, forma aceasta sadică de care nu o găsești în alte părți ale lumii, să moară și capra vecinului. I-am tradus asta în engleză odată. Și, sigur, nu poți traduce chiar așa mot-a-mot. Eu îi explici. Și după ce am înțeles, mi-a zis, Domnule, e groaznic așa ceva. Cât mai așteptăm? Noi, cei tineri, ne întrebăm cât mai așteptăm să se schimbe această mentalitate și cât de mult ține acest lucru de noi, pentru că am văzut, spuneați că tinerii trebuie să fie extrem de ajutați. România trebuie să acorde tineretului încredere absolută, locul bine meritat. Total absolută. Total absolută. Pentru că, într-un ultim moment, așa cum este țara noastră astăzi, singurul care îți rămâne pentru a renaște este vocația tinerilor. Singurul lucru. Școala liberă, mintea liberă și vocația tinerilor. În asta trebuie să investești totul. Totul. Tot ce ai. Și atunci renaști ca țară. Este investiție, nu cheltuială. Altfel cheltuim ca bezmetici tot, în fiecare zi. Eu vă spun că dacă vin 2-3 garnituri de vagoane în gara de nord astăzi pline cu cash, nu rezolvă problema. Se consumă într-o zi și avem stilul ăsta. Știți cum e că România rămâne, din păcate, prin excelență, țara unde se tratează și se negociază unghiul drept. Și se negociază și funcție de client. Nu se poate așa ceva. Lucrurile trebuie să fie foarte precise. Foarte precise. Ce vrei de la veșnicia neamului tău? Gândiți-vă cum era un parlament înainte, cu Iorga, cu Brătianu. Tache Ionescu, care a spus România în anul 3000 avea un proiect. Deci, încă o dată, trebuie să ai viziune, trebuie să ai perspectivă, termen lung. Altfel, rămânem cantonați în lucruri extrem de ieftine, care nu fac decât să ne îngroape. Mai avem foarte puțin timp la dispoziție. 2 întrebări mai am. V-ați dedicat o mare parte din viață scrisului. Care a fost motivația? Ați mai scris pentru un ideal comun. România 2020, reprofesionalizarea României, șansa României oamenii. Sunt doar câteva. Pentru că cea mai mare descoperire a omului este cartea. Și nu internetul. Eu spun că trebuie să ne întoarcem la cuvântul scris. La cuvântul scris. Și asta înseamnă la carte, la Biblie,
la ce am semnat marii noastre valori umane, la Eminescu, la Haret, la Mehedinți, dar și la ce a însemnat Renașterea, la Goethe, la Dante. Nu poți să-ți faci cultură pe internet. Este imposibil. Sau un mall. Spuneați, desigur, cu alte cuvinte, că în România nu s-au schimbat prea multe în ultimii 26 de ani. A schimbat ceva acest guvern tehnocrat? Se pare că a adus un plus? Sigur, e o continuare a, știți că nu este iubire, e doar slăbiciune umană și eu o înțeleg. Da, nu poți să spui mai mult de atât. Slăbiciune umană. Pe cine vedeți premier? Pe un om de glie, care înseamnă să-și slujești țara și să-ți dedici viața slujirii. Mulțumim foarte mult, a fost domnul Călin Georgescu. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne urmăriți pe curând.